Salut! Astăzi mișcăm un joc cu taste. Și avem level 60 și viteza 2 milioane. 2 pot zic 2000, nu 2 milioane și 61. 2 și 61 de milioane. Și avem o viteză extremă, bam! De pot să sară. Uite, e imposibil aici. Adică nu e imposibil, de greu rău. Cred că e full speed. Cred că încerc full speed. Fără să sar. Dacă le trec. Nu mai e full speed-ul. Aici am încercat numai principalul ăla. Aici trec și așa, cred. Hai la început. Uite ce am stat și am farmat. Te sar la 12 până acum. Am un somn. De la s-am farmat pentru videoclip. Deci nu putem să ne farmăm și de seara. Până mâine. Hai să dă wins. Aici cred că văd. Da, prinde. Îmi pare ușor să fac aici. Băiatul. Cu fratele. Da, mai bine nu mai făceam. O să fac din nou. Asta e o bilă mare, deja mă obișnuit să le trec. Aici nu e greu. Uite, level 1 easy, al doilea easy, al treilea easy, al patrulea easy, very easy. Nu e ușor, dar și da. Asta e easy. Același lucru. Na, dar nu înțeleg de ce nu merga. Hai din nou. Easy. Easy, easy, cram. Aici am derapat că așa am făcut. De clip. Ale cu mamă, ballerina, cappuccina, la. În 2.700.000. Așa, 2.700.000 ceva, 2.700.000. Am tăiat spre mare și fac. Damian are level 55 și are 1 milion la studio, am level 60, adică vara mea Damiana, nu știu, cred. Și are aici 1 milion, are 2.710.000. Are 1.700.000. Aici este și 710, are 55, am level 60 și jumate. Are 55 și jumate. Sunt cu 5 level mai mari decât eu. Am stat să-mi farmat de seara. Ea deja era aici. Vedeți cum urcați iar. Da. Nici nu mă prinde la țară. Aici iar. Bă, aici mereu e mai greu. Derapezi. Și când derapezi, trebuie să sari. Și eu, că sunt cel mai deștept om de pe planetă, eu nu sar. Și acolo, într-un fel, îmi pun un stop și mă dă o leacă înapoi și eu nu mai pot să. Ați văzut cum am făcut? Hai că vă arăt acum. Stai, adevărat, stai să ajung. Uite capul meu. Bă, da, ce imposibil e cu 130 viteza care e cu oamenii acolo. Încerc să mă pun aici, stai să-i dau tortură. Adică așa. Nu o să arăt capul. Am mai fost după valul ăsta, sunt în rachetă. La fix! Cred că fac level 6. Nu urc.
Și uite acum să vă arăt cum se face. Am și săriți. Sărim. Am greșit. Deci unde e roșu? Trebuie să sar. Eu am trecut din levelul ăla, da. Știi că mereu când filmez nu mi iasă ce vreau să fac. Îmi vine să mă apuc în creier. Asta e o problemă. Videoul să fie de vreo 10 minute. Avem 5 și jumate. Deci o să vă mai țin 5 minute și 20 de secunde. Că acum am mai făcut 10 secunde. Mamă, nu mă duceam trofeilele, era mort. Nu! Bă, dar ce se întâmplă? De ce direct pe colț? De ce să accelerez, să merg cât de tare pot și să încerc să mă obișnuiesc cu viteza asta? Să sar astea. Uite, am găsit asta. Uite că sar eu până aici, ok, aproape fac 61 de bani. 283, 85, 290, 385. Opa, acum am ieșit, aici am trebuie aici și aici. Aici, unde sala roșii trebuie să iei. Eu atunci uitasem, acum vedeți? Că am amintit primei. Ce trebuie level 70, că e țăranul ăla și ăla e foarte rapid. Trebuie să fac măcar un 61. Ia cât trofei trebuie să iau. Ia dă-mi încoace. Mânca. Stă-ți un pic. Opa. Mi-a trimis. Așa. Haideți continuăm. Și după ce postăm videoclipul ăsta să mai facem video, dacă tot de pe Roblox cu Rivals, o să facem tot de 10 minute, că încă nu am 50-60 de abonați pentru a face videoclipuri mai lungi. Mai avem 3 minute. Opa! Asta cred că e ultima încercare. Mai avem timp de una, nu prea cred. Eu. Să fac aici. Bă, 2 forme.